simboluri ascunse se află pe insula voastră. Găsiți-le și profitați de această șansă. Este despre strategie, forță, determinare. A sărit Uve acolo acum, în apă. A sărit Adi acolo. Ce salt formidabil. Cât de aproape a fost Ina acolo. Și iată pe Lea la țărm. Un om cult și așa de citit cum este Uve să facă astfel de gesturi de stradă, dar de cea mai joasă speță, nu mi-aș fi închipuit niciodată. M-am trezit foarte liniștită pentru că aseară, după duel, Silvia mi-a arătat cât este de puternică. Dia! Ai grijă de tine. Love you. Când pronunț numele Silvia, pentru mine îmi vin în cap numai cuvinte din astea, eleganță, extraordinar, feblețe, nu știu. A fost o doamnă adevărată, a plecat foarte frumos, ceea ce am apreciat maxim. Nu a fost chiar atât de bine somnul și m-am gândit acum cum s-a ajuns aici. M-am gândit la ce s-a văzut acasă, la ce emoții am dat acasă în primul rând. De 2 zile dorm mai mult decât îngrozitor. Mă trezesc în miezul nopții și mă gândesc la o grămadă de chestii. Măcar bine că am primit și cartofi acum, a fost săptămâna asta, că până acum aveam doar orezul. Doamne, ce bine că mai schimbăm gustul la orez. În dimineața asta, când ne-am apucat să gătim și am deschis cufărul, am văzut că pe lângă orezul pe care îl avem de fiecare dată, au fost 9 cartofi. Ne ajută și pe noi un băiat, vă rog, să îndreptăm oala asta. Iza, vrei să ții tu alea, că aici ținem farfuriile, nu hainele? Sau cănile ce punem pe acolo? De câteva zile Larisa tot încearcă să se pună în coastele mele. Nu mi s-a părut normal că ea avea haine întinse pe dulăpiorul, să zic așa, pentru farfurii, căni, linguri și așa mai departe. Eu i-am spus frumos, Iza, vrei să-ți iei și tu astea de aici, să le muți în altă parte, că aici folosim pe post de bucătărie? Hainele mele le vezi, dar chiloțile altele dacă le vezi. Adevărat îți zic. Păi Iza, acum nu văd nicio pereche de câteva zile tot ai ceva cu mine. Le iei prea personal și Păi nu le iau prea personal. Când vreau să fac ceva, hop, și tu, călare pe mine să faci ceva acolo. Iza, aici ne ținem cănile și farfurile. Eu ți-am văzut hainele acolo, nu mai spui la nimeni. Ia îi zici că e șefa tribului. Stai că nu pui bine ăla acolo, ia aia de acolo că se vede nu știu unde, pune aia, fă aia. De dimineață te trezești numai cu sus, nu-ți convine nimic, ești numai toată figuri, numai toată așa. Lasă-ne în dacă ne vezi nervos și nu... Iza, mă amuz. Bine că te amuz. Când am deranjuri de genul vis-a-vis de igienă, măcar cât putem să ne protejăm, o să le spun de fiecare dată, indiferent că deranjează pe cineva sau nu.
Dragonii mei, avem mesaj. Am crezut prima oară că a pus-o Mario, dar pare autentică. 2 simboluri ascunse se află pe insula voastră. Găsiți-le și profitați de această șansă. Acestea sunt indiciile pentru găsirea lor. Și este fântâna și palmier. Am descoperit un sac cu un al doilea mesaj. Cu cel de-al doilea mesaj. Atenție! Acest simbol poate fi folosit doar o dată de către o singură persoană. Îl poți folosi tu sau să-l dai alte persoane pentru a-l utiliza. Decizând să-l folosești, îi poți interzice unui coechipier să voteze la votul comun al tribului și astfel să îți exerciți tu acest drept în locul lui, având astfel posibilitatea să poți vota de 2 ori la votul comun al tribului. Puterea acestui simbol este limitată, îl poți folosi doar în următorul Consiliu Tribal în care pericolul eliminării planează asupra tribului tău. În caz că nu îl vei folosi în acel consiliu, puterea lui va fi anulată. Depinde doar de tine dacă vei păstra secretul găsirii lui sau dacă vei dezvălui faptul că te afli în posesia acestui simbol. Păi cam știm. Acum este clar că nu mai pot păstra secretul. Hai să-l căutăm și pe celălalt. Nu știu dacă un singur vot poate să întoarcă situația în avantajul sau dezavantajul unui coechipier. Rămâne de văzut. Ați găsit, mă, ceva? O găsi Biță. Da. Voi? Noi încă nu. O găsit Diana? Nu știu. Uite-l pe Vasile acolo. M-am dus pe plajă, era și Diana și Uve, cred, da, și Uve a căutat la palmier, deci doar noi 3 am fost la palmier. Ia zi, Vasile. Printre frunzele de palmier uscate care erau la baza palmierului, am văzut un săculeț. Atenție, acest simbol al imunității ascunse poate fi folosit doar o dată pentru o singură persoană. Prin intermediul lui, tu ai posibilitatea de a te salva pe tine sau de a proteja pe oricine altcineva. Valabilitatea lui este limitată însă. Acesta poate fi folosit ultima dată în primul Consiliu Tribal în care pericolul va plana asupra tribului tău. După aceea, puterea lui se anulează. Depinde doar de tine dacă vei păstra secretul găsirii lui sau dacă vei dezvălui faptul că te afli în posesia acestui simbol. Ca să nu mi-l fure nimeni, o să-l țin cu mine la gât, oriunde mă duc, mă spăl cu el la gât, mă duc în pădure cu el la gât, la jocuri mă duc cu el la gât, pentru că nu se știe niciodată. Hai, închep toată lumea să vedem ce ați găsit. Biță! Da? Hai, tată, să vedem ce ai găsit. Au găsit și al doilea simbol? Da, ăla ce medalion frumos ai la gât. Da, frate, sunt fashion. Oh, ce frumos e! Tu ești Vasi? Da, împărate. Hai că nu suntem doar colegi de dormit, acum suntem și colegi de aluiat. Le mai furăm o recompensă la leoparzi? Din fericire pentru Vasi, el a găsit tokenul de imunitate și la fel ca și al meu nu poate fi folosit decât în consiliul următor de eliminare. Deci, dacă, Doamne ferește, mai pierdem imunitatea, Vasi doarme liniștit, nu-l deranjează nimic, pentru că sunt convins că îl va folosi pentru el. Deci tu ai imunitate, Da. Biță are 2 voturi. Da. Ok. Echipa de dormit sub stele, uite că s-a concretizat și pe foarte tare, ce să Păi zic. să le folosiți sănătoși. Era
Eram pe plajă, citeam din cartea mea de rugăciuni ca de obicei și mi-am întors privirea în stânga, iarăși am văzut o sticlă. Am norocul ăsta să găsesc sticle acum. Să vedem și ce mesaj este. M-am gândit, sincer, că-ți creezi așteptări în momentul în care vezi o sticlă, vrei, nu vrei, cumva te gândești cam ce ar putea să fie, o fi o misiune, o fi o surpriză plăcută, neplăcută. Două simboluri ascunse se află pe insula voastră, simboluri, da? Găsiți-le și profitați de această șansă, deci trebuie să profiți de șansa asta, că e o șansă. Acestea sunt indiciile pentru găsirea lor. Palmierii și fântâna. Ni s-au dat două indicii, adică ne erau două desene, doi palmieri, deci bănuiesc că în zona plajei și în zona palmierilor, și fântâna. Am văzut pe toți năpustindu-se cam în aceleași locuri și am zis, băi, cu siguranță sunt ascunse, nu unde se duc toți, unde e la îndemână. L-am căutat destul de mult, sincer să vă spun, și am zis, băi, este posibil să fie chiar în palmier. Atenție! Acest simbol al imunității ascunse poate fi folosit doar o dată pentru o singură persoană. Prin intermediul lui, tu ai posibilitatea de a te salva pe tine sau de a proteja pe oricine altcineva. Valabilitatea lui este limitată, însă acesta poate fi folosit ultima dată în primul Consiliu Tribal în care pericolul eliminării va plana asupra tribului tău. După aceea, puterea lui se anulează. Depinde doar de tine dacă vei păstra secretul găsirii lui sau dacă vei dezvălui faptul că te afli în posesia acestui simbol. A, unde l-ai găsit tu, mă? Păi el a stat singur aici, la palmier, tu. Am găsit acest superb medalion, da? Pe care o să-l port cu mândrie la gâtul meu. Și acest manuscris, pe care îl las un pic aici, pentru că vreau să-l leg, da? Așa cum am fost un câștigător acum, vreau să-l port cu onoare și cred că îmi stă și foarte bine. Am găsit! Unde? Într-o nucă! Să vedeți și să nu credeți. Pot să vă zic că Dumnezeu nu doarme. Indiferent cine vrea să mă scoată afară din această competiție, Dumnezeu vrea să continui. Atenție, acest simbol poate fi folosit doar o dată de către o singură persoană. Iarăși. Îl poți folosi tu sau îl dai altei persoane pentru a-l utiliza. Decizând să-l folosești, îl poți interzice unui coechipier să votăm. De la votul comun al tribului și astfel să îl exerciți tu, îți exerciți tu acest drept în locul lui, având astfel posibilitatea să poți vota de 2 ori la votul comun al tribului. Adina a citit de față cu tot grupul ce a primit, ceea ce mi s-a părut ok. Bine, nu prea avea cum să mascheze, că a găsit-o sub nasul nostru, că eram toți puhoi aici, ca roiul de albine. Deci poți să-l folosești doar o dată când? Bă, frate, ea poate să intereseze ție sau mie sau altuia la următorul Consiliu să voteze Și să voteze pe la eliminare. Și în același timp să voteze ea în locul lui, de 2 ori să voteze. Pe noi sau pe el alții? Păi noi. Să
vedem cine se agită, la ce se gândesc. Vreau un pic să vină să mă perie și pe mine pe umăr, poate să-mi facă un masaj, poate să-mi dea din mâncărica lor, să se pună bine cu mine. Cine știe pe cine o să trebuiască să salvez și o să-mi ceară această putere, iar eu o să-i cer la schimb mâncarea pe ziua respectivă. Să vedem dacă merge business-ul pe aici să se facă pe la Survivor. M-am gândit la ce joc o să avem astăzi, bănuiesc că de provizii, și mi-am pus în minte ca să le iau și proviziile leoparzilor, ca să devină pisici din ce în ce mai mici. Voi intra motivată și determinată, indiferent de ce se va întâmpla, cu recompensă, fără recompensă, nu mă interesează, pentru că mă simt bine, o să lupt până la capăt. Națiunea Survivor România începe o nouă săptămână de Survivor și începe exact așa cum se cuvine. Unul dintre triburi, tribul leoparzilor în formulă completă. Bine ați venit la joc! Bine v-am găsit! Ne v-am găsit! Dragilor, voi în formulă completă, ceilalți însă nu. V-ați ocupat voi de asta și s-a mai ocupat cineva din trib. O să vedem însă despre cine este vorba, cine a rămas. Dragilor, o săptămână puternică urmează, am lăsat una în urmă. Cristian, văd la pieptul tău ce e acolo? Survivor! Am avut un mic joculeț, o misiune și a trebuit să găsim la noi în camp 2 amulete, iar una dintre ele am avut norocul să-l găsesc chiar eu. Și sper să-mi dea putere și dorință să merg mai departe, până la final. O să vedem, este sezonul întoarcerii la origini, înseamnă situații neprevăzute, am văzut. Sunt multe, vin întrebări de ale mele în momente în care zici nu te aștepți, poate ca nuca de cocos în perete, dar ele vin cu un scop și cu un sens. Adi, fii atent! Dacă presupunem că Vasile este cel care a plecat, cu cine te mai ciondănești tu? Ai tu cu cine, dar cu el te-ai fi ciondănit din tribul advers. O să-l trimit acasă și pe Coțofană, să-și ia zborul, și pe restul. Îi iau pe rând. Hai să chemăm tribul dragonilor să se alăture leoparzilor. N-am scăpat de Uite ce tine, fericit! Vasilica. Asta e visul la urât. Te ține mereu după tine. A tras cu dinții? Ia de cum merge, A mă! reușit. De ce figuri merge Vasile? Da, și se O, mă, de suflete! Unde-i Silvia? Ați pierdut-o pe Silvia? leoparzilor! Bună ziua! Era Ați luat mai pe bună altcineva din înainte. greșeală. Era mai bun înainte? Asta e nebunia noastră. Ce? Ai nebunia ta! Da. Copile, n-au valoare. Lasă-mă. Bine ați venit, vă spun și vouă, într-o nouă săptămână și la un nou joc, trib al dragonilor, 7 dragoni, 9 leoparzi. S-au uitat, Vasile, te-au văzut și n-au avut nicio reacție, adică mi se pare absolut autentic și natural, pentru că să știi că noi am povestit un pic înainte. Nu prea vroiau să te întorci, leoparzii. Izabela spunea că s-a întors un vis care nu-i neapărat frumos. Visul chiar te-ai întors. Lasă că la următorul consiliu pleci, stai liniștit. Ce să zic, asta e, nu și-au dorit, dar sunt aici. Eu mi-am dorit foarte mult să continui această aventură, să nu mi se încheie visul aici, așa de devreme. Se pare că nici karma n-a funcționat de data asta. Ce pot să le spun este că, deși fizic
sunt cel mai mic de aici, și ca kilograme, și ca înălțime, mă refer la băieți. Am alte lucruri care compensează aceste calități fizice. Îndârjirea, ambiția, curajul, determinarea sunt lucruri care, pentru mine, compensează aceste calități fizice ale Și gura mare altor care le băieți de anulează aici. pe toate. Și cred că am dovedit acest lucru. Fetele, Larisa, Izabela, ce ați avut, dragilor, de împărțit? Eu am spus, am remarcat niște haine ale Izabelei în zona unde noi ne ținem cănile, farfurile și am spus-o într-un mod foarte prietenesc și frumos: Iza, vrei să-ți iei hainele de aici, că aici este zona de bucătărie? Și n-am înțeles de unde a explodat, a început să țipe, eu chiar nu am vrut să continui subiectul, că mi-a zis: păi alții când își lasă chiloții pe aici nu vezi. Chiar nu am văzut, că dacă aș fi văzut, aș fi remarcat și cu siguranță aș fi spus asta. Nu am vrut să dezvolt subiectul atâta timp cât Iza a început să țipe, tocmai începând de când a țipat la mine, nici n-am mai intrat în discuții cu ea, pentru că nu mi se pare normal atâta timp cât suntem într-o competiție. Eu chiar mi-a tras atenția într-un mod frumos, atunci în momentul acela găteam și urma să mâncăm cu toții. Iar dacă ai ceva de reproșat, reproșează-mi pentru omul care sunt aici. Ea nu a putut decât să-mi zică: dar cine te crezi tu, Larisa Popa, cu figuri și cu fițe? Și mă uitam: măi, ce ai? Ce s-a întâmplat? Izabela, tu când strigi asta e nebunia mea, e un punct, se întâmplă la joc. Dar în camp ce ai? N-am nimic în camp. De câteva zile Larisa tot se ținea în coastele mele că vrea să folosească nu știu ce, unde aveam eu pus haine, că vrea să facă nu știu ce și așa mai departe. Ea de câteva zile tot îmi stătea în coaste acolo, că să facă ce făceam eu. Cu toate că eu de fiecare dată când m-am dus în camp, mi-am văzut de treaba mea, am făcut focul, dă-i să facă mălea. Eu nu mă dusesem să fac niciodată prima baie, eu nu făcusem niciodată nimic. Ascultă-mă. Mă, să vorbesc și eu. Nu, dar vis-a-vis de baie, când ai venit de la un joc, te-ai dus direct să faci baie. Să vorbesc și eu. Un singur joc când am venit, am fost să fac baie, acum câteva zile. Ba da, voi de fiecare dată ați fost și ați făcut baie. În fine, aveam hainele pe lângă acolo unde se țin farfurile. O pereche de chiloți este acolo, nu știu acolo este de când am venit în campul acela, nimeni n-a văzut perechea de chiloți. Doamna Larisa n-a văzut. Ea când a avut hainele acolo, nimeni n-a avut nicio treabă. Pe mine m-a deranjat atâta lucru că a zis că ea e ceva de genul Larisa, că de-am zis: cine ești tu? Nu am spus asta. Suntem la Survivor. Poate are legătură cu faptul că tu ai trimis-o la un duel. Domnul Dan, pe mine mă interesează cine e ea, Larisa Popa, Larisa Pescovac, cum se spune ei. Eu sunt Izabela, ea e Larisa și atâta. Suntem două femei. Membre ale tribului Leoparzi. Exact, doi oameni, am și eu două mâini, două picioare, la fel ca și ea. Adică și eu am acasă o unchi, o mătușă și o mamă și un tată și un copil care mă susțin. Poate ea are mai mulți, dar pentru mine asta poate contează mai mult. Și poate ei îmi dau mie mai multă putere și mai multă... nu știu. Dar să nu fac abuz că ea e cine e acasă și că eu sunt doar Izabela și atâta. Vreau să spun și ceva, să știi că prin tot ceea ce spui tu acum, doar tu faci să mă ridici undeva mai sus. Eu niciodată n-am vrut și nu sunt plasată undeva mai sus decât voi ceilalți. Încă de când am venit în această competiție mă simt egală și cu toții suntem egali. Dar dacă tu mă plasezi acolo, tu ești cea care mă plasezi undeva mai sus sau poate tu te crezi inferioară mie. Eu nu mă cred superioară nimănui. Bun, atunci respectă-mă pentru ceea ce suntem noi aici, o echipă, și nu mai adu din spate. Păi nu mă respect. Cu ce nu te respect? Tocmai de asta, în momentul în care tu ai avut atitudinea cu mine ieri, eu am încheiat-o, n-am continuat un discurs cu tine. Avem o nouă săptămână și o cupolă! Hai că tare! Astăzi jucăm jocul pentru... recompensă! Pentru că nu e nimic ceea ce pare a fi la Survivor. Ia să vedem ce pare a fi. 3, 2, 1 și... S-au auzit nu! S-au auzit da! Și da, este shaorma! Câte una pentru fiecare membru al tribului câștigător astăzi. Mama mia. Și pentru că fiecare poveste de supraviețuire sună mai bine cu Fruity Fresh, fiecare membru al tribului câștigător primește câte un Fruity Fresh de grapefruit. E grine, mă! Sigur că trebuie să, din punct de vedere oficial, să reamintesc lui Vasile că are acel medalion. N-a uitat nimeni, capitane. N-a uitat nimeni de la Dragoni. Sunt convins, nici de la Leoparzi. Vasile, în cazul în care veți pierde,
te-ai gândit să-l folosești? Nu m-am gândit eu. Ne-am gândit toți, în cazul în care vom pierde, să-l folosim. Bun. Nu este singura miza a jocului de astăzi. Mamă! Care este? Asta așteptam. Avem o surpriză. Și pentru noi? Deci, aceasta este recompensa și în ce constă această surpriză? Această surpriză, care este dedicată tuturor celor care vor intra pe traseu, constă în provizii. Cei care intră pe traseu, la finele fiecărui punct, au posibilitatea să câștige suplimentar provizii. Ele se vor vedea fizic. În momentul în care intrați pe traseu, o să știți pentru ce luptați. Așa că absolut toată lumea are acces la provizii. Astăzi veți lupta din nou în echipe. Este un traseu Marea Caraibilor Țărm. Sunt acolo niște piramide prevăzute. Se pleacă de la a doua piramidă. Un luptător, poate fi fată, poate fi băiat. În apă sunt 3 coechipieri care au câte un dispozitiv care seamănă cu scaunele de bar. Veți păși exclusiv pe acel dispozitiv. Cum faceți asta? Vă sprijiniți, puneți un pas, numărul 1 care a ținut acest stâlp vine și îl pune mai departe. Între acele piramide, piramida 2, piramida 3, piramida 4, doar așa vă deplasați până la țărm. În momentul în care cel care face proba și care ajunge la țărm, aveți de preluat empanade, 4 astfel de empanade. Cum o faceți? Venind pe rastel, pe partea opusă. Puteți urca, aveți niște trepte. Luați acele empanade și mergeți la proba de final, repet, doar cel care a mers purtat, practic, de coechipieri. Și trebuie să aruncați cu balans, bounce back, 2 empanade în câte un coș și a 3-a empanadă să stea pe taburet. Dragilor, pentru a intra în posesia surprizei plus recompensei, jucăm până la 7! Faceți alegeri pentru cei care vor face echilibristica și care vor face proba de final, practic aceeași persoană. Da? Și revenim. Intru eu cu Mario și cu Sebi. Hai, ok? hai. O echipă și eu stau faci, sus. și tu cu Vasi. Și eu observ, eu vreau să observ. Eu vreau să observ ce se Oricum mai întâmplă mult la de prima. 2 echipe, noi n-avem cum să... Și atunci rămânem așa. Sincer, Eu aș pune, pentru că fetele vor intra de mai multe ori, aș pune o fată să arunce... de mai multe ori, de ce? Nu, că poate să fie și băiatul sus. Păi nu, să arunce fetele întâi, să-și regleze, să vadă exact. Fii atent, fetele nu o să intre mai mult pe traseu, că nu trebuie să fie mixtă. Bun, eu intru primul acolo jos, stai că să vă țin. Intru atunci și eu cu tine. Și mă mai ține, mai trebuie un băiat. Și mai vine un Nu, băiat. un băiat sau Deci încă 3 doi. persoane țin și una stă sus. Stai că după aia... Da, țin. Și atunci intru eu sus, după aia după tine, Lea. Da. Și Atunci încă 2 băieți și o fată să țină și mă duc eu. pe echilibristică. Și după aia mă duc Cine merge pe echilibristică? Eu, ea, Lea. V-ați făcut alegerile? Da. Verdele alege primul. Ia pe Vasile Ia sau porcine, pe sora mea. Mario. Coțofană. Pe Sebastian îl alege Lea. Diandra. Diandra este alegerea Inei. Eu îl aleg pe Biță. Larisa alege Biță. Marinescu. Diana alege Cristian. Aleg eu, Adi. A 5-a alegere la voi, la Leoparzi. Uve. Laurențiu îl alege pe Uve. Mulțumesc pentru onoare. Alegi și la pe bițe? Da. A 6-a alegere, Hai, vikingule. Mario alege Adi. Rândul vostru, trim Leoparzi. Vasile! Izabela alege Sunt singur. Vasile. Și în acest moment, Adina și Filip. Voi rămâneți pentru manșa următoare. Baftă, triburi! Îi dăm drumul la joc, începe săptămâna de Survivor cu joc! Este despre strategie, forță, determinare. A sărit Uve acolo acum, în apă. A sărit Adi acolo. Ce salt formidabil. Cât de aproape a fost Ina acolo. Și iată pe Lea la țărm. A fost bună tehnic. O bătălie strânsă. Intru pe traseu, aduc punct pentru echipa mea, 1-0, hai Leoparzi!
Dragonii, astăzi pornim motoarele, energie multă, mistuim totul în cale, luăm primul punct și așa mai departe. Dacă facem un 7-0, ce ziceți? Avem joc la Survivor, primul joc al săptămânii, care are și o recompensă bonus inedit, așa cum le place în sezonul întoarcerii la origini. Uve, Dai și Laurențiu sunt pe traseu, sunt ajutați fiecare de alți 3 membri ai tribului și luptă la capătul fiecărui punct pentru... Iată! 5 morcovi. Cât de importantă este proteina de origine vegetală? Joc de recompensă cu miză suplimentară. Laurențiu l-a ales pe Uve, Dai și luptă ajutați de alți câte 3 membri ai tribului. Atenție! Pregătiți-vă! Pentru Laurențiu ajută Filip, Adi și Cristian. Pentru Uve, Dai, Sebastian, Vasile și Piță. Sunt 2 stâlpi care au la capăt o parte pe care se poate păși. Deja au trecut de la trunchiul de piramidă cu numărul 2 către al 3-lea. Sunt 3 astfel de turnuri în mare. Iar deplasarea o fac foarte atenți, iată, și Laurențiu și Uve depind total 100% de cum plasează și susțin ceilalți 3 membri ai tribului această trecere. Adi și Cristian în colaborare acolo la leoparzi, în timp ce Filip ține din spate. Iată pe Uve, susținut, va încerca tranziția Uve între Vasile și Sebastian, o trecere interesantă, l-au plecat acolo pe Uve. Vedem cum se întâmplă și la leoparzi. Hai și încearcă să te pui pe ăla, Țiți! Sunt între turnul al 2-lea și ultimul, deci penultimul și ultimul înainte de final sunt, iată, a sărit acolo și Laurențiu. Echipa de dragoni mai avansată. Au circa 2 metri în față. Important este să ajungă în timp ambii adversari la proba de final pentru a face acele aruncări cu efect înapoi, aruncare în plasă și apoi se întoarce practic empanada pentru a fi introdusă în coș, respectiv pe taburet, plasată. Vasile, Sebastian și Biță, cu Uve în echilibru, în genunchi, nu riscă niciunul dintre băieți să se ridice. Iată, Laurențiu, apoi Filip și fiecare sunt 3 ajutoare. Bravo, cu câte 2. Iată, a sărit Uve acolo acum, în apă, a depășit etapa unde trebuie să fie deplasat și la înălțime Uve s-a înălțat și a luat empanadele. Mai are Laurențiu până la cea din urmă. Pe etapa aruncat, a căzut acolo. Iată, Laurențiu trebuie să se întoarcă pe trunchiul de piramidă cu numărul 2. Cel intermediar este vitală. Are o empanadă introdusă deja Uve. Au calculat greșit acolo cei din tribul leoparzi, pentru că acel salt a fost în apă și nu pe o suprafață solidă. La Laurențiu, Uve are o empanadă introdusă și are timp să facă aruncări. Este primul punct al luptei de astăzi dintre dragoni și leoparzi. Ratări la Uve. Are însă o empanadă introdusă. Este nevoie de 2, iată pe a doua, plasate în coș și apoi în spate, circa 5 metri linie de aruncare, este acel taburet. Laurențiu așteaptă și a fost aproape, a lovit taburetul. Uve însă nu l-a plasat. Filip, Cristian și Adi îl ajută pe Laurențiu. Va mai face, iată, acum Laurențiu este în apă, va face proba, cel mai probabil că ajunge în timp. A atins Uve acolo. Taburetul însă acum trebuie să execute Laurențiu la mitralieră dacă vrea să-l ajungă pe Uve. Aruncat. În același timp, băieții trebuie să dea mai tare, a ratat Uve. Iată o prima empanadă introdusă de Laurențiu. Uve are deja 2 acolo și a trecut la taburet. Aruncă puternic și în acest moment încheie în cele din urmă Uve punctul în favoarea tribului Dragoni și adjudecă cei 5 morcovi pentru tribul său.
Bine, iepurașule! Iepurașule! What's up, Doc? What's up, Doc? What's up, Leopard? Șmecheria e că dacă o să fie scorul strâns, o să ne distrugă pe noi ăștia jos acolo. Da. Dragon Man, do whatever dragon can! Echilibrul pe care îl avem ca echipă se va vedea în această probă de echilibru asupra apei. Câștigă dragonii! Nu am altă opțiune decât să aduc egalarea, voi lupta pentru leoparzi. 1-0 și tribul Dragoni a câștigat primul punct, însă jucăm în continuare și jucăm pe o nouă recompensă bonus la proba de final. Iar aceasta este pentru acest punct între Lea și Sebastian. Iată 4 zucchini! 1-0 pentru tribul Dragonilor și intră Lea, luptă cu Sebastian. Ea l-a ales miza 4 zucchini dacă luați acest punct. Atenție! Pregătiți-vă! Și în acest moment Lea, asistată de Laurențiu, Cristian și Filip, luptă cu Sebastian. Chiar ea l-a ales să intre în cursă, iar Sebastian este asistat de Uve, Biță și Vasile. Această tranziție pe cei doi stâlpi este foarte important de făcut într-o coordonare foarte bună între cei trei. Sunt cam în același punct între checkpoint-ul 1, acel trunchi de piramidă, și 2. Sunt 3 astfel de checkpoints, de 3 puncte pe care trebuie să pășească concurenții. Foarte agilă, Lea acolo, încearcă să suplinească, e atentă permanent. Mai încolo, mai încolo. Iată pe Sebastian, a sărit acolo, a fost așa un angajament pe care l-a făcut în săritură și a prins Bravo, băieți, haide, haide. suprafață. Iată cu ceva probleme, Laurențiu la aduce această suprafață pentru ca Lea să pășească pe ea. Deja s-au îndepărtat cu câțiva metri cei din tribul Dragon și au deja 1-0 în scor. Nu riscă Lea, însă iată acum face tranziția, este nevoie să replieze. Filip, Cristian sunt cei doi care țin pentru tribul Leoparzi în acest moment. Este acest climat caraibian cu o luminozitate formidabilă, practic ultravioletele sunt la acest moment al zilei la nivelul maxim. Trebuie să fie foarte atenți concurenții. Iată-l pe Sebastian, mai pășește odată și în acest moment sus va putea sări în apă. Face asta Sebastian și deja aleargă către țări, în timp ce Lea din nou este cam aceeași distanță pe care am constatat-o și la punctul trecut între Leoparzi și Dragoni. Însă nu trebuie să dispere cei care nu ajung atât de repede. Iată, Sebastian a aruncat o prima empanadă și din prima cu efect a venit în coș. Are nevoie de încă una, a ratat, în timp ce Lea este la jumătatea distanței dintre penultimul și ultimul punct. Ratări la Sebastian, însă are la dispoziție câteva secunde, cel puțin, pentru a face aceste aruncări. Din nou ratează. În acest moment, iată, dă razant acolo și a introdus Sebastian, după ce a dat mai ferm, o a doua empanadă introdusă din două câte erau nevoie. Aruncă cu o formă de efect interesantă acea empanadă și iată-o pe Lea la țărm. Va ajunge să facă aruncări, trebuie să reia aruncările. Sebastian este 1-0 în favoarea tribului Dragon, dar Lea va face aruncări, a fost aproape. Sebastian, Lea aruncă către înapoi. A aruncat puternic Sebastian, mai are doar taburetul, iată, acum este chiar foarte puternic, aruncă Lea cu mâna stângă. Și în acest moment Sebastian pune a treia empanadă pe tabure, 2-0 pentru Dragoni și 4 zucchini merg la ei, la Dragoni. Și acolo!
Eu nu mai pot să mă supăr. Da, nici eu nu mă supăr. Să mori dacă sunt supărată. Hai să ne supărăm, hai să fim răi. Hai să luăm puncte și noi. Pe mine Hai să nu chestia ne asta mă face demoralizăm. mai puternică. Știu. Orice ne face, uite că acum s-a Eu nu mă mutat demoralizez. O, ce bebeluș am! Haide, haide! Hai cu punctul! Supă de bebeluș pentru Rafa, al meu! Șaurmica îngrașă, dar astăzi lupt pentru legume ca să ne menținem în formă. Deci să aduc punct echipei pentru mai multe provizii. Mi-am făcut datoria ca stâlp de susținere pentru colegi. Acum e momentul să vin la finalizare și să iau încă un punct pentru dragoni. Hai, dragonii! 2-0 pentru tribul Dragon și și-au însușit cele două recompense bonus. Însă o nouă recompensă bonus și un nou punct stă acum între Larisa, Leoparzi și această recompensă. Vedem dacă se concretizează. Care este recompensa? Orez! Iată, pentru Orez, la acest punct, luptă Dragonii și Leoparzii. Larisa l-a ales pe Biță. Atenție! Pregătiți-vă! Și acum, cei trei băieți, Filip, Adi, Laurențiu, transportă pe Larisa. Am văzut cum a luptat Lea mai devreme, a luptat foarte bine, a făcut tot ce a putut, însă cei doi protagoniști, Larisa în acest caz și Biță, se bazează total 100% pe susținerea, din nou, literalmente susținerea celorlalți trei membri ai tribului. Au fost mai abili cei de la Dragon deocamdată, însă este despre strategie, forță, determinare și despre a câștiga și la final de punct ceva atât de necesar traiului la Survivor. Sunt cam în același punct. Foarte atenți acolo, Biță și Larisa se apleacă către partea dreaptă a lui. Iată, pentru prima oară când cei din tribul Leopard sunt mai aproape, mai are acolo un pas și iată, trece Larisa. Checkpoint-ul cu numărul 2, trunchiul de piramidă, penultimul înainte de a ajunge la țărm. Uve, Vasile și Sebastian sunt foarte atenți acolo. Îi coordonează foarte bine Larisa pe ei. Adi, Filip și Laurențiu și s-au mișcat mai repede, a căzut acolo stâlpul la Dragoni, îl recuperează imediat Uve cu Vasile. Sunt de proporție, sunt destul de consistenți ca și greutate acest stâlp și practic este o muncă total de echipă. Trece acolo, Larisa se coordonează acum parcă mai bine Filip, Adi alături de Laurențiu. Mai stați! Cel mai probabil vor ajunge primii pe țări Leoparzii și vor începe să arunce primii la proba de final. Vom vedea care este deznodământul. La 2-0 trece Larisa, iată, băieții și-au făcut treaba, cei trei Leoparzi, este rândul Larisei. Cele 4 empanade de recuperat, în timp ce, iată, Biță susținut acolo de Uve, Sebastian și Vasile și are Larisa primele aruncări. O empanadă și din a doua are empanadă în coș. Mai are nevoie de încă o empanadă și ia-o acolo. 2 empanade în coș. Aruncat, iscusit, poate să o pună pe taburet până să vină și Dragonii, dar iată că vine și Biță în alergare acum. L-au adus băieții săi. Cele 4 empanade. Are 2 empanade deja introduse în coș. Larisa și mai are la îndemână 2 pentru a arunca. Aruncă puternic. N-a prins acea plasă. Vine Biță. Aruncă acum. A fost aproape Larisa. Are o empanadă introdusă Biță. Iată și pe a doua a ajuns o Biță pe Larisa. Acum sau niciodată foarte aproape este. Fiecare dintre ei să arunce, să plaseze pe taburet. Din nou a aruncat Larisa, a scos cele 2 empanade de care nu avea nevoie pentru a le pune înapoi pe taburet. Iată! Larisa este cea care aduce primul punct al Leoparzilor astăzi și adjudecă astfel și orezul pentru tribul din care face parte. 2-1 pentru Dragoni. Punct pierdut de noi la mică diferență. Disconfortul minim a fost că l-am avut sus pe platforme, pe Biță, tancheta noastră care completează 90% din cazuri. Revenim în forță, Dragonii! Acum s-a respectat indicațiile pe care le-am făcut toți, ideea, strategia și am adus punct. La fel, dacă se va respecta, aducem punct. Scurt.
La coș am dat 2 dintre ei. Da, bine, da. A fost bine, n-are face, nu e. Da, bine, n-are nimeni ce să Mai repede în apă dacă puteam, dar nu s-a putut, că astea schilele, n-avem ce să... Și așa au tremurat destul de bine pe aici pe acolo. V-am zis că-s greu, frate. Nici dilemă. Păi, dar nu e tocmai, nu e problemă. Nu-i dilemă. Eu am simțit la un moment dat că mă scapate și eram ține. Dacă ne mai repetăm, o să mergem fete sus. Că suntem mai ușoare. 100%. Și Adina neapărat să intre. Îmi doresc foarte mult să câștig acest punct și sunt curioasă ce va fi sub această cupolă minunată pe care vreau să o revendic eu, neapărat. 9 leoparzi, un singur trib, un singur titlu. Învingători. E 2-1 pentru tribul Dragoni, dar asta înseamnă că punctul precedent a fost adjudecat de leoparzi. Se joacă și asta e foarte bine. De ce? Pentru că o nouă recompensă bonus este chiar aici, sub această cupolă, iar aceea este pentru duelul dintre Ina și Diandra. Năut! Năut, proteină vegetală de cea mai înaltă calitate aici la Survivor, la acest punct. Intră pe traseu Ina Shan și Diandra, asistă băieții, sunt la stâlp de susținere. Fetele, atenție, pregătiți-vă. Luptă pentru năut din belșug. Este proteină vegetală foarte bună, de care au nevoie în lupta lor, lupta cu ceea ce înseamnă supraviețuirea. Ina Shan și Diandra, iată, tribale, frumoase, asumate, amazoane, amândouă. Marinescu face bine laur, nu vreau să le mă Însă beneficiază și trebuie să beneficieze de suportul coordonat al băieților. Din nou, băieții de la Dragoni sunt mai rapizi, mai coordonați și au plasat-o pe Ina, deja Biță, Sebastian și Uve, pe checkpoint-ul al doilea, pe trunchiul de piramidă al doilea. Ina, de asemenea, se așează. Diandra mai are puțin și ajunge în acea etapă. Nu riscă să facă un salt, are nevoie să ajungă, pentru că, până la urmă, proba de final are 2 etape. Întâi coșul, apoi taburetul. Nu vă grăbiți că aveți avantaj o grămadă. Îndoiți-le un pic spre ea! Aplacă-le, Marinescu! Ina este, iată, înainte de o tehnică pe care am mai văzut-o la Dragoni. Dacă ar putea să o replice și leoparzii, ar fi formidabil să aplece un pic acest stâlp de susținere. Vedem, este Ina cea care a ajuns prima. Calm, calm. Laurea, pleacă mai mult! Și acum vom vedea. Iată, Diandra este înainte de checkpoint-ul cu numărul 3 și ultimul de acel trunchi de piramidă, 2 aruncări ale Inei. Are timp să facă aruncări și iată, încă o empanadă. Caută traiectoria optimă și aceasta a venit la cea de-a 4-a empanadă. Ina ne-a obișnuit cu evoluții spectaculoase, creștere de formă în ultima perioadă. Vom vedea acum, iată, o empanadă, 2 ratate, să o vedem pe a 3-a și iată a 3-a direct. Diandra trage tare pentru a ajunge. Adi și Cristian alături de Laurențiu. Băieții acolo nu s-au coordonat și iată, Diandra ajunge târziu. În acest moment, ea trebuie să sară pentru a ajunge să facă aruncări. Haide! 2-1 în favoarea tribului Dragon, pentru care luptă Ina. A venit și Diandra pentru a face aceste aruncări. Aruncare ca din oala a Diandrei, însă trebuie să prindă zona centrală a acelei suprafețe pătrate. A fost aproape Ina, acum a ratat Diandra foarte puțin, i-a lipsit acele empanade proiectate de Diandra să intre în coș. Ina le are deja, aruncă puternic Ina. Ina, concentrează-te! Cu sfaturi și încurajări de pe margine de la a ei și Ina, iată și Diandra. O nouă aruncare a Diandrei însă nu prinde efectul de bounce back către coș. Luptă ambele fete la 2-1 pentru tribul Dragoni. Au ajuns să facă proba de final, deși Ina a ajuns cu ceva timp înaintea Diandrei. Diandra a reușit să recupereze și iată, aruncă, însă nu prinde efectul de retur de pe acea plasă. Acum l-a prins și o empanadă verde, este și la Diandra. A doua empanadă verde, a ajuns-o Diandra pe Ina la 2-1. Îi vor ajunge oare leoparzii și vor egala? Iată ce aproape a fost Diandra, a prins acolo curaj. Și năutul vine cu 2-2 în acest moment. Leoparzi Dragoni au ajuns, leoparzii 2-2 și o cantitate considerabilă de năut adusă de Diandra în trib.
Asta e combustibilul meu de acum înainte pentru fiecare câștig și, ce să zic, asta să fie începutul nostru, unul promițător. Tu dădeai așa, nu mișcai deloc corpul și dădeai așa. Trebuia să dai... Ți-aduce aminte ce am venit de Vedeam că sus. se învârte empanada aia, se oprea, știi, trebuia să o dau foarte drept. Sincer, nu credeam cum să arunc. E ușoară, e normal când o preiei așa de pe parte, să nu Eu nu mi-am gândit că nu e. M-am speriat puțin când a ajuns deja Ina și tu nu ajunsese la al doilea. Uite! La Dina să facem asta. Bravo! Două membre ale tribului Leoparzi, Larisa și Diandra, 2 puncte și avem egalitate. Lupta cu Mario, cu Adi. Să vedem pentru ce avem miza suplimentară și aceea este reprezentată de... ouă! Iată un coș cu ouă! Pentru cel care câștigă, să fie Adi, să fie Mario, e 2-2. Haideți să vedem, le dăm drumul la băieți pe traseu. Adi și Mario la 2-2, băieții la susținere, pregătiți, atenție! Pregătiți! Gongul răsună peste Marea Caraibilor. Unu, bă, tu ține! Hai, ia! Coordonează Adi de sus. Era nevoie de această coordonare. Filip, Laurențiu și Cristian. Mai repede până jos! Să vedem acum. Se vede într-adevăr mai bine de sus. Exact asta le lipsea băieților la Leoparzi, coordonarea și răspunsul dragonilor. Nu întârzie să apară, pentru că iată ce bine se coordonează din nou Biță, Sebastian, Uve cu Mario, care ajunge deja. Vom vedea însă proba de final. La Larisa și la Diandra, proba de final a făcut diferența. Vom vedea dacă are șansa Adi să vină să arunce. Îl știm pe Mario, care este extrem de eficient la aruncări, însă empanada cu nisip înăuntru și cu efect de retur, de bounce back pe plasă. Vedem cum se poartă. Iată-l pe Adi, foarte hotărât, foarte tenace, foarte determinat. Un coș cu ouă stă acolo între acest punct, pe lângă punct, și a merge mai departe. Iată, a ajuns la țărm. Mario aleargă și Uve. E o formulă foarte coordonată, formula dragonilor. În acest moment a ajuns Mario, aruncă. Vom vedea o primă ratare și din a doua s-a întors. Are, iată, din a patra a reușit să introducă 4 empanade, a patra a intrat, are nevoie de 2 în primul coș și apoi mai are încă puțin și Adi n-a prins efectul de retur. Mario, dar l-a prins acum. A sărit Adi acolo. Ce salt formidabil face Adi, la fel și Mario. A prins întoarcerea, luptă Adi pentru Leoparzi. Nu renunță, deși Mario este la o empanadă distanță. A ratat de 2 ori. Poate să ajungă Adi, vedem acum aruncările lui, foarte puternice. Iată-l pe Mario. A prins și a căzut, alunecat de pe acel taburet la Mario. Continuă să lupte, 2-2 în continuare. O prima empanadă introdusă și de Adi, a ratat Mario din nou. A doua empanadă au ajuns fix în același punct și în același loc. Aruncă Mario, încearcă să prindă acea boltă și rămâne empanada. A rămas Adi cu empanada sus. Exact acele secunde de care avea nevoie Adi i-au lipsit din pricina coordonării celorlalți stâlpi. 3-2 pentru dragoni. Alimentul meu de când eram copil. Mâncam pâine cu ou, mâncam ouă fierte, ochiuri de ou pentru mama mea, care îmi gătește în fiecare zi ou când sunt la mine la sat, la Căvăran. Te iubesc, mama! E chestia că femeile sunt mai ușoare de cărat, știi? Mai aveai foarte puțin Adi. Și tu ai jucat bine, adică ai mișcat foarte bine. Exact, chiar te-ai mișcat bine rău. Povestea fără sfârșit a punctelor continuă, 3-2 pentru dragoni. Vedem pentru ce luptă acum Cristian și Diana. Atenție pentru Mango! Mango pus la bătaie în acest moment și la capătul punctului. Un nou duel mixt, Diana și Cristian, la 3-2 pentru tribul pentru care luptă Diana, tribul dragoni. Atenție! Pregătiți-vă! Mango suculent de aici din Dominicană pentru cei care vor câștiga, pentru că vedeți, protagoniști sunt cei doi de sus, Diana respectiv Cristian, însă Adi, Laurențiu și Filip luptă și ei, așa cum luptă Sebastian, Uve și Biță.
O tehnică pe care pare că și-au însușit-o un pic mai bine, mai precis cei de la Dragoni. Vom vedea dacă acum compensează cei 3 leoparzi. Adi a putut să vadă de sus, a coordonat cât a putut, însă a ajuns în urma lui Mario și asta a contat. Punctul a mers în urma reușitei lui Mario la Dragoni. Bun, 3-2 și din nou avem o recompensă bonus, o recompensă suplimentară la proba de final. Aproape în același punct sunt, iată, Diana însă s-a desprins. Amândoi luptători, rugbistă profesionistă, Diana, de asemenea, voleibalist Cristian. Vom vedea cum arată aruncările. Forțează Cristian acolo și echipa de suport. E bine, sunt practic la fotografie ambele triburi în acest moment, ambele echipe. Soarele dă un răgaz în acest moment, o căldură toridă la acest interval orar. Iată pe Diana, salt spectaculos și direct, la fel Cristian. We are game, suntem în joc la 3-2 în favoarea tribului Dragoni. Luptă la înălțime, Cristian vor arunca în același timp. Au reușit cei 3 leoparzi să-l aducă pe Cristian pentru a face aruncări. Și acum aruncări ca la handbal încearcă Cristian. Bravo, hai Tizi! Iată în acest moment aruncă Cristian și este o empanadă introdusă de Cristian. Foarte atentă este și Diana acolo, însă n-a reușit introducerea unei empanade. Acum are o empanadă și Diana, câte una de fiecare, are 2. Diana în acest moment ce-a ratat, să-l vedem pe Cristian cu concentrare, poate să plaseze și iată și pe a doua. Sunt în același punct al finalului. Aruncări pe care și le aduc aminte și iată-l pe Cristian, experiența de la handbal aduce în acest moment egalitatea a doua. 3-3, punct adus de Cristian, susținut de coechipieri. Bravo, băieți, bravo! Pentru ceea ce încerci tu să dai pe aici, domnul Uve, astea cu suflatul... Ce suflatul? Nu merg. Înțelegi? Nu merg astea cu suflatul. Dar nu știu despre ce vorbești. Pe mine. Despre ce? Să sufli pe tine dacă vrei. Habar n-am despre ce vorbești Sau pe tu. ăla de-a plecat acasă. Să sufli pe ăla de-a plecat acasă. La 50 de ani pe care ai brother, ce sufla pe el. Da, Ce și-o sufla, bă? Ce vorbești aiurea? Nu era aici să vezi ce s-a întâmplat, mă. Să sufli, băi, Uve, ia, ți-aș da un dăsta de milă să mor. Nu trebuie să-mi dai nimic, dar nu depinde de mine. Ce s-a avut? Am avut nimeni treaba. Să ai... Mamă, dar ce discursuri are el! Da. Onoare! Și sub pe el. Onoarea lui domnul Uve. Să nu vorbești Dar cine te-a chemat aici? Ca un poet, ca un mare istoric, când tu sufli de-astea. Sunt în același punct al finalului. Cu fiecare punct câștigat ai un dublu câștig. A fost aproape la a doua. Cât de aproape a fost Tina acolo? A fost aproape! A fost bună tehnica! Întreg tribul este în picioare acolo. A doua egalitate, 3-3 și un final de punct ca cel precedent a însemnat și bucuria de a-și însuși ce este sub cupolă pentru leoparzi de această dată. Luptă Izabela cu Vasile, ce duel! Avem aici un duel consacrat pentru ce luptă, în concret, chiar acum vom afla și este... Un coș cu roșii, iată un săculeț cu roșii, roșii pentru tribul care va învinge. La 3-3, a doua egalitate, luptă în acest moment pentru punct și pentru roșii. Atenție, pregătiți-vă! Vasile Greuceanu tocmai a revenit în această săptămână dintr-un duel eliminatoriu cu Silvia, vă aduceți aminte, la finele săptămânii trecute. E gata să demonstreze, îi vedeți acolo pe amândoi. Izabela de această dată, de fiecare dată, spune lucruri. Verde în față, așa cum este și culoarea tribului din care face parte Laurențiu, Adi și Cristian. Atenție, iată, să o traverseze pe Izabela, însă în acest moment din nou marcăm evoluția mai rapidă a celor din tribul Dragoni, Uve, Biță și Sebastian, alături de Vasile. La înălțime, Vasile este cel care face proba. 3-3 și roșiile care stau acolo între cele două coșuri vor arunca cu empanade pentru a obține roșii. Avem punct la leoparzi, adus întâi de Larisa, apoi Diandra, apoi de Cristian. Hai, Vasi, mișcă-te, mișcă-te! Iată, la înălțime.
săritură a lui Vasile. În acest moment el preia empanadele, în timp ce Izabela a ajuns la stația a doua din 3, este penultima. Vasile are timp să arunce acolo, vom vedea, iată, aruncări, își poate calibra aruncările. 3 aruncări, Izabela încearcă să prindă acolo al doilea stâlp și au transferat greutatea ei. Ține Cristian, însă, iată, o empanadă introdusă de Vasile în acest moment și a ratat la următoarele. Nu, aceasta este a doua, ultima aruncată, practic, este suficientă pentru a trece la taburet. Încă își face în acest moment traversarea. Izabela este ajutată, susținută, însă coordonarea celor 3, Adi, Laurențiu și Cristian, de această dată nu a mai fost atât de bună pentru ca, iată, la înălțime, Izabela să treacă și a ratat. A fost foarte aproape Vasile. Poate reușim să vedem totuși cum cea de la Leoparzi, însă nu în acest moment, nu mai este cazul. Vasile aduce punct. O nouă bătălie tranșată între el și Izabela în favoarea sa și roșiile adjudecate tot de victoria lui Vasile. N-am luat punctul, din păcate, astăzi. Știam că nu o să-l iau pentru că știu și colegii mei că am frică de înălțime. Așa că sper să vin alte trasee în care pot să fiu puternică, cum sunt, că asta e nebunia mea! Vă iubesc! Am readus echipa în avantaj, încet, încet ne apropiem de punctul final și acela de a câștiga cele 7 puncte. Hai, dragonii! Este! Nu mă doare mâna, poți să intru. Da, stai că intră Filip, eu nu pot să-l țin pe Filip. Nu, dacă intru eu... Nu intrăm toți băieți, dacă băieții, intru eu, haideți. intră băieții. Tot băieții intrăm la băiețena, intră fetele, ne facem de râs, intră ea de atâta timp, intră în continuu, tot ăia nu intrăm noi. Haideți, eu intru. Haide! Dragonii! Mă, Laurențiu, dar pot la susținere să Nu ajut. știi mișcarea prin apă, nu știi cum se întâmplă, cum trebuie să le înclinăm, ce trebuie să facem. Haideți, tragem de noi încă 3-4 Gata, mă, puncte. tragem, gata, băieții trag. Gata, nu ne mai... Izabela, ești ok? Ți-a făcut rău, așa-i? Păi nu vrea să mai intre. Mie mi s-a părut Iza cea mai slabă. Și Diandra. Nu, să le... Păi nu, fetele să aleagă ultimele. Trebuie să joace. Să luăm noi... De ce să nu luăm fetele? Să aleg eu cu Vasiu, că dacă nu, ne mișcă cel mai bine pe traseu. Bă, aveți grijă că eu sunt convins că mă iau iarăși pe mine. Deci, cum e inevitabil, cred. Da. Joc pentru recompensă cu 2 paliere. Prima recompensă, șaorma, extraordinară, da, este acolo pusă și știu concurenții de ea, însă recompensele la acest anume joc se obțin direct și nemijlocit după fiecare punct. Au deschis scorul tribul dragonilor, însă au venit leoparzii și iată, este 4-3 în acest moment pentru tribul dragonilor. Trebuie să joace de la voi, Filip și Adina. Aveți alegeri și aleg primii dragoni. Adina. Mario o alege pe Adina. Este rândul vostru, leoparzi. Biță. Biță, te rog. Filip alege Prezent. Biță. Izabela, în acest moment, are nevoie de îngrijiri medicale și va merge la cortul medicului. Continuăm alegerile. Diandra. Sebastian alege Diandra. Aș fi ales Sebastian, oricum. Iar Diandra l-ar fi ales pe Sebastian, spune și ea. Este rândul vostru, leoparzi. Ina. Spune Ina Laurențiu. Iată-o pe Ina și Ana aici, este aleasă și dragoni. Inițiați încă o alegere, vă rog, cea de-a 5-a. Larisa. Vasile spune Larisa. Larisa, Diandra au adus puncte. Vedem, la fel și Vasile. Dragilor, e 4-3. Să fie recompensa, să fie joc. Baftă, triburi! Astăzi, ca de fiecare dată, de acum încolo, va fi ziua lui Marinescu. Nu știu dacă va fi și ziua echipei mele, dar eu sunt mândru și intru pe traseu oriunde este nevoie de mine. Hai, Marinescu! Biță nu o să rămână dator, o să câștige punctul ăsta și o să-l transforme pe Filip în Filipăr. 4-3 pentru cei din tribul Dragoni și intră pe traseu din nou Biță pentru Dragoni. Prima oară pe traseu Filip pentru Leoparzi și vom vedea tot pentru prima oară ce este sub cupolă. La final de punct își adjudecă unul dintre cei doi. Și iată, vine-te! Vine-te pentru cei care vor câștiga. Să vedem!
Atenție! Pregătiți! Și momentul startului înseamnă, iată, plasarea către în față. Bița a pierdut cu Larisa mai devreme. Prea mult timp pierdut să duci așa stâlpul. Vine în acest moment, iată cum spune și Lea de pe bancă. Fetele sunt atente, e important să așeze acest stâlp cât mai aproape. E foarte greu pentru că de fiecare dată fundul mării aici, în zona de coastă, unde ne desfășurăm jocul, se schimbă, sunt prizanți, sunt curenți de fund, însă așa sunt și pentru cei de la Dragon. Și iată-l pe cade acolo Filip. Aveți avantaj! Este un avantaj consistent, trebuie să intre în joc imediat Filip. Chiar în primul punct al jocului a căzut Laurențiu, pot să revină. Au arătat că pot să revină, avem de 2 ori egalitate și cei de la Leopards, 2-2-3-3, însă acum la 4-3, Dragonii sunt mai atenți, au în acest moment un checkpoint între ei și Leoparzi. La 4, la 3, Vasile, Sebastian și Uve s-au specializat în a plasa exact unde trebuie acel stâlp. Trag tare și băieții Adi, Cristian și Laurențiu. Cu fiecare punct câștigat ai un dublu câștig și produsele pe care le dezvălui acolo. Ați văzut, acum este vorba despre vinete. Aleargă Biță, deja pe țăr, să recupereze cele 4 empanade. 4 empanade pentru 5 vinete. Vom vedea chiar acum aruncările lui Biță, în timp ce Filip este pe checkpoint-ul numărul 2. Din prima aruncă Biță și a introdus, iată o empanadă, a fost aproape la a doua. Ratează din nou, are o empanadă introdusă și iată, din prima serie de 4 empanade, el are deja 2 plasate, mai are nevoie de una. Să vedem dacă reușesc să ajungă băieții lui Filip. Nu mai este cazul în acest moment, iată jumătate de traseu între Dragoni și Leoparzi și 2 puncte deja, diferență 5-3 pentru Dragoni, punct adus de Biță. Haide! Alo? Ce? Și zucchini, și vinete, și ouă, și morcov. Oh. Touchdown! Și 5-3? Și 5-3? Oh. Ce avem aici? Ageas gol, tu sei, e 5-3. Hai, Dragonii, 5-3! Să moară de foame Leoparzii! N-au mâncat colegii mei, n-au avut forță să mă țină și m-au scăpat. Eram de 2 ori să cad, n-au avut stabilitate. Asta e viața, dragul lui. Am ținut-o bine la toată lumea, ai scăpat la mine, era să cazi și la el. Ce, n-am ținut-o noi bine? Nu vă mai certați, nu avem puncte. N-am ținut-o noi bine, auzi. Dar ție-ți fac așa. Uite așa îți fac genunchii. Ce sens are să ne criticăm acum, că nu înțeleg. Să ne arătăm cu degetul, ce sens are? El țipa la noi, el în loc să fie atent la ce are de făcut, era atent la ce facem noi. Într-adevăr, Filip nu a excelat acum. Înțelegi ce zic? Și la fiecare probă îi tremură genunchii. Îi tremură piftia pe el. N-am nimic cu nimeni. Dar ca idee, măcar atitudine să avem de ceva, să încercăm ceva. Intrăm pe traseu, o susținem pe Adina și aducem punct pentru echipa noastră. Hai, Leoparzi! La scorul de 5-3, Dragonii suntem tot pe ei, așa că acum, liniștit ca Marea Caraibilor într-un spirit de manchiluță, pe ei până la capăt ca o săniuță. 5-3 pentru Dragoni, s-au distanțat la 2 puncte, au mai fost distanțați la 2 puncte de Leoparzi și am văzut ce egalitate. Adina intră pe traseu prima oară astăzi. Replica vine de la Mario, iar pentru ce luptă anume la acest punct este... Ceapă! Iată, ceapă se adaugă acolo la celelalte legume și vom vedea cum luptă cei doi. Atenție! Pregătiți-vă! Punct la Mario, desigur, am mai văzut. Ar fi formidabil dacă Adina ar reuși în acest moment. Hai, Filip, du-te! Momentul în care se coordonează practic ca un metronom. Echipa Uve, Sebastian, Biță a demonstrat în câteva rânduri, dar au făcut-o și băieții de la Leoparzi. Iată, a sărit primul Mario. Trebuie să placeze acolo Adi cu Filip și să treacă și Adina. A trecut Adina. Haide, mai a plecat, Acesta este momentul, acolo sunt
câțiva timp care se pot pierde exact în acel punct între trunchiul de piramidă, checkpoint numărul 2 și ultimul înainte de țărm. Trece Mario, cere acolo susținere, la fel și Adina. Se mișcă mai repede, mai coordonat și perechea la leoparzi. Iată-l pe Mario, s-a aruncat acolo către înainte și în apă. Bravo, Mai Mario. puțin și Adina, nu este mare diferența la 5-3 în scor. Iată și pe Adina în apă în acest moment. Va urca la înălțime să-și recupereze empanadele. O empanadă introdusă de Mario. Hai! Dai cu forță! În primul coș, aruncă cu forță Adina. Aplatizează! Mai tare un pic. Aruncare ca din oală. Așa, haide, Iată o a doua empanadă introdusă de Mario. Trebuie să accelereze ritmul Adina, îl poate ajunge pe Mario din urmă. A fost aproape, iată. Nu te mai uita! Și în acest moment, iată Mario închide punctul în favoarea dragonilor. Din nou, 6-3 pentru dragoni în acest moment. Bravo, bravo. Ceap! Sunt foarte supărată, fix când credeam că victoria este a mea, n-a fost să fie. Îmi pare rău pentru tribul meu, îmi pare rău leoparzilor, îmi pare rău familiei mele, îmi pare rău pentru mine. Data viitoare poate va fi mai bine. Doamne ajută! Mamă, îmi dau lacrimile de la ceapa asta. Unde-s leoparzile? Am mâncat pisica limba? Miau, miau. Hai să mă așa, îi bați, pe așa intri și tu și intră și Adi. Îi bat eu și intrați și voi după aceea. Frate, nu mai intru, că mi-a rupt mâna și eu mâine la imunitate vreau să dau afară, nu vreau să asta. Da? Nu mai pot degetul, frate. Hai că țin eu. Intru eu. Sau cine? Hai, intră-le ea, tu pune că tu ai noroc. Stai să vedem, păi da, dar dacă intri tu trebuie să intre 3 băieți. Păi dar nu vrea să intre Adi. Nu vrea să intre Adi. Hai mă, ultimul măcar Nu mai intru, mă, frate, că în rupt deget, mâine ce fac, ce joc? Nu pot să strâng pumn, efectiv. Noi ne merităm soarta. Da. Ne merităm soarta. Suntem Păi nu ne echilibrăm. niște nemulțumiți veșnic. Deci Am veșnic. mai zis. Da, uite, eu țin pe Laurențiu. Și foarte dezbinați. Ne strigăm vibe-ul mereu. Pe așa bărbați avem noi în Ne echipă. criticăm foarte mult aici pe joc. Începe să nu-mi pară rău pentru noi că pierdem, vă zic. Puteți să mă scoateți afară, începe să nu-mi pară rău că pierdem. Păi, dar suntem ipocriți. 6-3 pentru tribul Dragon poate fi ultimul punct dacă l-aduce prima dată astăzi Ina. Dacă Laurențiu, care a intrat și a pierdut primul punct, aduce, rămân în joc leoparzii și vă spun ceva, în apă a intrat Lea. De la tribul Leoparzi vrea să susțină acolo alături de Cristian și de Filip. Pentru ce luptă la acest anume punct, vom vedea chiar acum. Iată, linte! Linte bună, proteină vegetală, exact de ce au nevoie concurenții în Survivor. Agil și tenace, cei doi, Laurențiu și Ina, vor fi ajutați, cum a fost ca și până acum, de ceilalți. Însă la Leoparzi, Lea este în apă, alături de Cristian și de Filip. Atenție! Pregătiți-vă! Încearcă toate formulele tribul Leoparzi pentru a reduce din diferență, pentru a opri accesul tribului Dragoni la cât mai multe recompense bonus și, de ce nu, la recompensa cea mare de astăzi, shaorma. Vom vedea însă, iată, deplasarea Inei, în primul rând facilitată de acest trio care s-a dovedit de succes, Uve, Sebastian și Biț, a fost și Vasile la un moment dat, iată pe Ina, agilă, se ține acolo foarte bine pe stâlpul de susținere. Să vedem răspunsul leoparzilor. A căzut acolo Uve în apă, însă nu este nicio problemă pentru că nu a căzut protagonista, anume Ina. Vom vedea, Laurențiu este la checkpoint-ul cu numărul 2, Lea și Filip alături de Cristian. Repede, profită de timp, haide! Trage tare Ina acolo, să vedem finalul. Diandra a învins-o. Hai, profită de timp. Hai, Ina, că poți! Primele așa. Este însă momentul ca Ina să facă aruncări și are timp. S-a și antrenat, ați văzut-o înainte. I-au arătat băieții și din prima o empanadă plasată în coș, în timp ce Laurențiu este asistat acolo de băieți pentru a ajunge 2 ratări, 3 ratări. Dar din cele 4 empanade, una oare introdusă Ina. E vital să ajungă și Laurențiu la 6-3. Iată o nouă ratare a Inei. A doua
În acest moment, tot în același punct, a căzut Laurențiu, chiar în punctul de deschidere al jocului de astăzi. Nu mai riscă băieții, iar celul lui Cristian Laurențiu să pună stâlp de susținere și iată-l pe Laurențiu. Este în joc în acest moment, pentru că Ina are ultimele aruncări, aruncarea la taburet, aruncarea cea mai grea. Vine Laurențiu, 6-3. Luptă împotriva lui 6-3, Laurențiu în acest moment și cât de aproape a fost Ina acolo. Introduce Laurențiu, are o empanadă introdusă și trage tare, serviază foarte bine, sunt în joc Ina și Laurențiu în acest moment. Arată Laurențiu, ratări, iată cât de aproape a fost și Laurențiu pe rama acelui coș. Din nou ratare spectaculoasă a Inei. În continuare Laurențiu o singură empanadă acolo, are oare pe a doua. Dă-i așa, așa. Haide, încet, concentrează-te că Cu două empanade, Laurențiu a ajuns-o pe Ina în acest moment. Vom vedea cât de aproape a fost Ina. În două rânduri, întreg tribul este în picioare acolo, ambele triburi sunt în picioare. Este recompensa. Aproape. Și aproape din nou a căzut la Ina, a dat puternic, a patinat acolo acea empanadă. Iată și la Laurențiu, a atins taburetul și aduce în trib Laurențiu Lintea. Dar și scorul de 6-4 îi ține pe Dragon din zbor. 6-4 pentru Dragon, punct adus de Laurențiu. Mult mai bine, mult mai bine. Mi-a confiscat jandarmul marfa. Mă simt foarte prost. Am adus punct pentru echipa mea, am fost mai concentrat pe traseu. Hai, Leoparzi, încă un punct, haide! Uitați aici Lintea. Proteina sau carbohidrat? Proteină pentru echipa mea. Doamne ajută și îți mulțumesc. Da, bă, cum o dat în buză la masa și n-o stat, 6-5, ne trebuie un punct. Aia ca aia Fiți acolo atenți, din necadă. momentul ăsta e 6-4. Noi nu mai avem nimic de pierdut. Absolut. Tot ce putem să facem e să nu mai ia ei de mâncare. Da, exact. Pentru că tokenul oricum îl avem, deci recompensa. Deci nu avem niciun motiv să ne stresăm. Și oricum când câștigăm, o să luăm și ce a mai rămas din recompensă. Bravo, Miss Forța! Bravo! Asta e Linte! Eu sunt bărbat adevărat! Iar tu știi cum e asta? La faie. Ce bună e Lintea roșie! Mamă! Da? Mai bună ca aia. 6-5 și a doua oară în fața punctului decisiv dacă îl aduc cei de la Dragoni, însă de la Leoparzi intră Larisa, cea care a adus primul punct pentru ei astăzi. Luptă cu Vasile, de asemenea aducător de punct pentru tribul său Dragoni. Să vedem pentru ce luptă la finele acestui punct și anume pentru cartofi. Și fie ca amidonul să nu mai aducă probleme, ci doar bucuria hranei. Hai să vedem. O bătălie strânsă, unde au nevoie de susținere cei care fac proba de final la propriu. Larisa și Vasile, din nou pe traseu, din nou pentru triburile lor, din nou cu recompensă la final. Atenție! Pregătiți-vă! La susținere pentru Vasile, același trio, Sebastian, Uve și Biță. De asemenea, Cristian, Laurențiu și Filip pentru Larisa. Larisa a reușit să aducă primul punct mai devreme. De asemenea și Vasile. Dueluri mixte au avut cei doi și iată-l pe Vasile la înălțime, a pășit în picioare acolo. A tăiat un timp, vrea punct, al doilea punct. Vasile, de asemenea, Larisa cere în acest moment să se miște băieții, să se coordoneze și o fac acolo. Filip, Laurențiu. Secunde extrem de importante pentru această tranziție către al treilea și ultimul. Iată-l pe Vasile, ce salt spectaculos face acolo. Ajunge să recupereze cele 4 empanadas, cere și Larisa suportul acolo, către în față, însă Vasile va face primele aruncări la 6-4 în favoarea tribului Dragoni. Are o empanadă deja introdusă. Vasile a ratat la a doua, iată Larisa este pe țăr. Hai că poți, hai că poți, hai că poți. Îl poate ajunge și vom vedea acum evoluția Larisei, aruncările lui Vasile, încă una, încă o empanadă, efectul de întoarcere, l-a prins acum, din prima Larisa are empanadă introdusă. Vasile este la zona cu taburetul, două empanade introduse de Larisa în acest moment. Sunt amândoi la taburet, a fost aproape Vasile, s-a blocat
O empanadă acolo la Larisa trebuie să o ia și face asta acum Larisa. În acest moment, iată, cu empanada palmă, aruncă în același timp. Și este Vasile cel care, aducând al doilea punct, înainte Larisa reușește. A luptat foarte bine Larisa acolo, însă iată Vasile face 7-4 în favoarea tribului Dragon și își însușește și cartofii pentru tribul său. Al doilea punct adus astăzi, am curmat suferința leoparzilor, s-a terminat și acest meci. Hai, dragonii, să mâncăm! Îmi pare rău că n-am adus și al doilea punct. O secundă a făcut diferența între mine și Vasile. Suntem mulțumiți pentru tot ceea ce am câștigat astăzi. E bine, mă, că avem și mânca, și bunicii ceva, ne-au ajutat și pe noi, tot e bine. Eu sunt mulțumit, vă zic sincer. Și eu sunt foarte mulțumit. Nu, sunt mulțumit că am sărit acolo, ca nebun la primul punct, când puteam să iau, dar aveam mult tot. Erau buni și ea. E bine că avem ceciugule, e bine că îi bate mâine, e bine că ne ăștia Dumnezeu, frate. Îi trimitem acasă. Dragonii sunt meseriași! Dragonii sunt meseriași! La adresa de pisoiași! La adresa de pisoiași! Cum o dai sau cum o scalzi? Cum o dai sau cum o scalzi? Dragonii bat leoparzi! Dragonii bat leoparzi! Dragonii! Ăsta-i, mă! Vă rog să priviți triburile Națiune Survivor România în acest moment. Dragonii și leoparzii. 7-4 în favoarea dragonilor, o nouă recompensă pe care v-ați adjudecat-o. Dar, iată, și leoparzii, la finele acestui joc, se pot mândri cu ce au câștigat acolo. Linte, Năut, Mango și Orez. 4 dintre voi, Larisa, Diandra, Cristian și Laurențiu, au adus puncte. Și este bine că este așa, pentru că recompensa principală, trebuie să o numesc, șaorma, pentru fiecare membru al tribului merge la tribul Dragoni. La bancă s-au spus niște lucruri cu Cristian. Am auzit. Aș vrea să povestim un pic. Ce ți-a spus Cristian și cum ați ajuns într-o contundență? Dar fii atent, Uve, mai ales de ce? La ce faci referire, capitane? Hai că un astfel de gest pe care l-ai făcut, nu în fața mea, de fapt în fața tuturor, merită o explicație pe măsură. Ce a fost acolo? Hai să povestim un pic. Ce ai văzut tu, Cristian? Ne-a ironizat pe fiecare dintre noi, ceea ce mi s-a părut că Uve a devenit un circ, un râs. Capitane, dacă toți sunt interpelat în acest mod, deși aș prefera să nu mă las atras în această bălăcăreală ieftină, momentul în care el a venit aproape de mine să-mi invadeze spațiul personal, punând și mâna pe mine pe ceea ce nu faci pe un războinic. Probabil că are o deviație de sept, domnul Dan, și ar trebui dus la medic să-i îndreptăm năsucul un pic. Se poate și varianta asta. Pe un război nu cu mâna cum vrei tu, pentru că nu sunt o gospodină. Domnul Dan a câștigat acel punct. Cu un punct înainte ne-a ironizat pe fiecare dintre noi, făcând ca un pui. Ceea ce mi s-a părut ca o găină, ca un pui. Ceea ce mi s-a părut că Uve a devenit un circ, un râs. Apoi, după ce am câștigat punctul, m-am dus în fața lui și am făcut cot, da? Moment în care și-a suflat ce a rămas probabil de aseară pe mine. Un gest care, din punctul meu de vedere, nu face cinste nimănui. Mai cu seamă, după toate povețile și toate poveștile pe care ni le livrează el aici în fiecare zi, și pilde și toate vrăjerile astea, un om cult și așa de citit cum este Uve, să facă astfel de gesturi de ghetou, de stradă, dar de cea mai joasă speță, nu mi-aș fi închipuit niciodată. Uve, ce a fost acolo? Capitane, dacă toți sunt interpelat în acest mod, deși aș prefera să nu mă las atras în această bălăcăreală ieftină, în momentul în care
am personificat o găină sau un ou, era vis-a-vis de faptul că sunt niște ouă câștigate, lucru care pe mine m-a bucurat. A fost modul în care eu m-am bucurat, că altcineva și-a asumat alte roluri, eu nu știu ce rol de carnaval are el și cum se simte pui sau găină, nu mă privește, intenția mea nu era să jignesc absolut pe nimeni, decât mă bucuram pentru mine, nici măcar ne ducându-mă în zonă să aduc vreun afront, vreunui adversar, tocmai în semn de respect. Acum, dacă vorbim de partea cealaltă a monedei, în momentul în care Marinescu pare să cică se ar fi venit aproape de mine, eram exact în momentul de după toată intensitatea și toată energia și tensiunea aceea acumulată de după punct și nu este străin faptul că sunt momente când mă scobesc în nas sau fac. Da, dar ai făcut intenționat. În momentul în care el a venit, fără să mascăm nimic, capitane, că vorbim între bărbați, dintre toți cei prezenți aici, n-aș îndrăzni niciodată să te mint. Drept urmare, cu plecăciune spun, momentul în care el a venit aproape de mine să-mi invadeze spațiu personal, punând și mâna pe mine, ceea ce nu faci pe un războinic, pe un război nu pui mâna cum vrei tu, pentru că nu sunt o gospodină, i-am explicat doar scurt și pe obiect, fără să arunc pe el niciun fel de secreții muconazale și alte vrăjeli de mahala, că nu mă interesează gestul tău. Atâta tot. Fără atingere, fără strop, fără... A fost un gest că mi-este egal. Probabil că are o deviație de sept, domnul Dan, și ar trebui dus la medic să îndreptăm năsul un pic. Și ca fiind de mahala sau din suburbii sau o glumă de autobază, pe semne că l-am mai pățit de atâtea ori și astea sunt cercurile în care se învârt. Eu nu mă asociez cu așa ceva. Acestea fiind declarate, îți mulțumesc pentru onoarea de a-mi explica, capitane, ești mare ca întotdeauna. Hai să dăm dovadă de fair play toată lumea, da? Cristian, Uve, da? Da, capitane. Orice ar fi, orice a fost, e parte din povestea asta noastră, mai ales bărbații cu testosteronul. Avem multe întotdeauna de comunicat și de ieșiri elegante, din respect pentru fetele noastre prezente aici, din respect pentru națiunea Survivor România prezentă acolo și pretutindeni. Am înțeles, cred că pot să-mi dau seama despre ce a fost vorba și să o lăsăm în urmă pe asta, da? Okay. Și să ne înțelegem fiecare aceste lecții de aici. Cu siguranță, da. E important. Pentru dumneavoastră, da. Mulțumesc. Este unul dintre dragoni care are în posesie ceva și pe care îl rog în acest moment să mi-l înapoieze, acel medalion pe care n-a avut ocazia să-l folosească. Stai că vin eu la tine, vreau să știu că e pentru leoparzi. Ăsta e, bravo! 7 dragoni, 9 leoparzi. Dragonii, rămâneți și mâncați shaorma. Și pentru că fiecare poveste de supraviețuire sună mai bine cu fructii fresh, fiecare membru al tribului va primi câte un fructii fresh de grapefruit. Altceva! Poftă bună, dragoni, poftă bună și vouă, leoparzi. Mulțumim! Națiunea Survivor România sunt minunați, nu se lasă cu vorba, cu fapta, își aruncă unul altuia, dar rămân în fair play, rămân Survivor. Atât de aici, vă iubim, națiune, și ne revedem! Hai că vă aștept, e sos de usturoi. Da. Mamă, nu ne pupăm azi. Mamă, miroase! Pentru dragoni! Hai, dragoni! Hai. Am și eu un cântecel la cât de bine mă simt. Șaormă, te ține în formă.
Hai. Haide, către insulă! Usturoiul! Fiecare să ia cât un săculeț. Mi-a plăcut foarte mult că la final am avut câte o provizie pentru care să luptăm. Adică n-a fost doar recompensă, a fost la fiecare joc câte o recompensă mai mică. Și cred că ne-am făcut provizii pentru o săptămână lejer. Mi-a plăcut vibe-ul ăsta de echipă, mi-a plăcut și faptul că nu ne-ați certat că n-am adus puncte. A fost totul structurat, ați mers foarte bine pe traseu și la final am mai plecat și cu shawarma și am plecat și cu provizia acasă. Inițial eram puțin pofticios pe chestiile, pe proviziile, pe boabe, cum ar veni pe linte și pe năut, ca mai apoi de fapt să mă prind că rămăsesem cuplat cu ideea din civilizație că mamă, îți gata prefierte, numai le pui la fier, mai pui legume și gata mâncarea, dar nu e așa. Lucru care va implica acum timp, energie, organizare, comunicare, chestii care lipsesc într-o anumită măsură în tabăra lor, dar mă rog, oricum le doresc de bine să și le facă. În schimb, mâine trebuie să fim atenți iarăși să nu ne scape printre degete, plus faptul că, totuși având deja puținele provizii care le au, și orez nu mai aveau parcă pe lângă, au ceva să bage la maț, cum ar veni, și să aibă puțină vlagă, adică să nu ne jucăm, că știi cum e, de multe ori când mortul încă mai zvâgnește, s-ar putea să-ți creeze o problemă. Deci pentru asta trebuie să fim atenți, să fim ascuțiți, bine organizați, exact cum am făcut și astăzi. Ce vreau să remarc este că, băi frate, noi ca echipă suntem foarte puternici și asta se vede, frate, și pe traseu. Am ajuns de fiecare dată cu 10, 15, 20 de secunde înaintea lor, ceea ce ne-a avantajat foarte tare la final. Fetele din campul celălalt am înțeles că au luat rolul de mascul. Și prințesele sunt băieții din campul celălalt. Eu mă simt o prințesă războinică. De-aia am venit la Survivor. Dacă vreau să fiu prințesă, stăteam pe plajă ca Vasile la bârfă. Voi, fetelor, v-ați plâns de băieții voștri. Atenție! Cât de bine seamănă cu viteziștii pe care i-am avut de-a lungul sezoanelor. Aia e! Hai! Sunteți prea mici pentru mine! Ce bine aleargă acolo băieții! Schimba, alt totem. Părea că intră acolo într-adevăr acel totem.